Salutare tuturor! Unora nu le place vocea Alinei, asistenta mea AI, altora dimpotrivă le place vocea, le plac materialele realizate cu tehnologia AI, dar tuturor le place materialele realizate cu mine. Ori de câte ori am posibilitatea să realizez aceste materiale, o să o fac. Când nu pot, nu o să o fac și o să apelez la tehnologia artificială. Am văzut cu toții ce s-a întâmplat ieri. Natura duplicitară a lui Donald Trump și vom vedea în materialul de astăzi de ce eu cred că Donald Trump joacă la două capete, este duplicitar, mercurial, cum ar spune unii, în relația cu Rusia și cu Ucraina. Astăzi va avea loc și o întâlnire a lui Trump cu Zelensky la Washington, dar să nu mai lungim, să trecem direct la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Trump spune despre rachetele Tomahawk, Tomahawk zic americanii, indienii ci că ar fi zis Tomahawk, ok? Eu pronunț acum americanii. Știu că am primit niște corectări, nu mă supăr. Da. Americanii, președintele Trump și toți cei de la Casa Albă pronunță Tomahawk, nu Tomahawk. Ok? Știu că este denumirea acelui toporaș indian pe care îl cunoaștem cu toții din filmele cu apași, Tomahawk-ul sau Tomahawk-ul. Trump spune despre Tomahawk, că despre rachetele Tomahawk că are multe, dar are nevoie de ele dintr-o dată. Același Trump a anunțat o întâlnire cu Putin la Budapesta. Din nou îl legitimează pe Putin și câștigă timp pentru Kremlin, câștigă timp în care rușii, așa cum veți vedea, vor bombarda, vor nenoroci sate și orașe ucrainene. Trump spune, noile sancțiuni împotriva Rusiei nu sunt la momentul potrivit. Ce vă tot spuneam eu despre acest Trump? Că nu va face nimic, nu va face nicio pace și nu va impune nicio sancțiune Rusiei. De ce nu impune sancțiuni Rusiei? Pentru că joacă pe o mână, pe aceeași carte cu Putin, cu regimul criminal și el voia premiul Nobel pentru pace, oameni buni. Pe fundal se aude câinele, așa că îmi cer scuze. Dronele ucrainene au atacat Lukoilul la Nizhny Novgorod. Instalația a fost închisă și a luat foc. La ce să ne așteptăm astăzi de la întâlnirea Zelensky-Trump, în timp ce Ucraina speră la rachete Tomahawk? Trump despre rachetele Tomahawk, avem multe, dar avem nevoie de ele. Da, cu siguranță are nevoie de ele. Acum câteva zile spunea că o să dea Ucrainei și la telefon îi spunea, l-a întrebat și că pe Putin, te-ai supăra, Vladimir, dacă aș da 1000 de Tomahawks, 1000 de rachete Tomahawk Ucrainei? Și Putin a răspuns, da, m-aș supăra. Donald Krasnov Trump a declarat că țara sa are o mulțime de rachete Tomahawk, dar are și nevoie de ele. Parcă îmi vine să pronunț Tomahawk în loc de Tomahawk când îl văd pe acest papagal portocaliu. Știu, nu o să mai intru în Statele Unite ale Americii, cât timp el va fi președinte, dar aici în cot mă doare. Nici nu vreau să merg în Statele Unite ale Americii cât timp acest Krasnov este președinte. Este o rușine. Este o rușine pentru America acest om și toți oamenii din jurul lui care dau limbi la greu la acest președinte american care, după un președinte senil, hai să o spunem pe aia dreaptă, după Biden, după Joe Biden, un președinte senil, vine un președinte imbecil. Avem nevoie și de Tomahawk-uri pentru Statele Unite ale Americii. Avem multe, dar avem nevoie de ele. Nu ne putem epuiza țara de Tomahawk. Sunt foarte importante, sunt foarte puternice, sunt foarte precise, sunt foarte bune, dar avem nevoie și de ele. Bă, dar până acum n-aveai nevoie chiar de toate și nu-ți epuizai toată țara dacă dădeai câteva și Ucrainei.
El a adăugat că discuția cu Vladimir Putin de ieri, din 16 octombrie, a fost bună. L-a întrebat pe liderul Kremlinului despre rachetele Tomahawk pentru Ucraina. Vă deranjează dacă îi dau câteva mii de Tomahawk-uri rivalului dumneavoastră? Nu i-a plăcut ideea, a spus Trump și a râs. El a adăugat de asemenea că întâlnirea sa cu Putin în Ungaria, iată unde, ar trebui să aibă loc destul de repede, probabil în termen de 2 săptămâni. Marco Rubio, după cum știți, se va întâlni cu omologul său Lavrov și se vor întâlni foarte curând, a declarat președintele SUA. Din păcate, oamenii ăștia, politicienii de la Casa Albă, sunt atât de mici și de proști sau de serviabili Rusiei, încât fac niște servicii imense regimului criminal de la Kremlin. Trump a anunțat o întâlnire cu Putin la Budapesta, așa cum știm, am și anunțat-o mai înainte, în urma unei conversații telefonice cu Putin. Trump a anunțat întâlnirea bilaterală în capitala Ungariei. Iată un premiu pentru Viktor Orban. În urma conversației, președintele american și-a exprimat speranța că succesul în Orientul Mijlociu ne va ajuta în negocierile pentru încheierea războiului dintre Rusia și Ucraina. Eu nu cred asta. Nu mai ești naiv să cred așa ceva. El a adăugat că a discutat cu liderul Kremlinului despre eforturile primei doamne a SUA, Melania Trump, că aici încot îl doare pe Putin de eforturile primei doamne, de a returna copiii ucraineni, precum și despre comerțul dintre Rusia și Statele Unite după încheierea războiului cu Ucraina. Băi, deci ăsta deja se gândește la comerț. În 3 luni de zile, sau mai mult de 3 luni de zile, Putin a returnat 7 copii ucraineni din câteva mii. 7 din câteva mii sau 10 de mii, câți au fost răpiți. Bă, nu știu, chiar oamenii de la Casa Albă, ăștia care sunt tehnocrați, nu politrucii de acolo, nu-și pun așa problema, ce pana mea face omul ăsta? La sfârșitul conversației noastre am convenit că întâlnirea consilierilor noștri de nivel înalt va avea loc săptămâna viitoare. Primele întâlniri din partea SUA vor fi conduse de către secretarul de stat Marco Rubio, împreună cu alți oficiali care vor fi anunțați ulterior. Locația întâlnirii nu a fost încă stabilită, a scris Trump. La rândul său, potrivit președintelui SUA, acesta se va întâlni cu Putin la locația convenită, Budapesta, Ungaria, pentru a discuta posibilitatea de a pune capăt războiului lipsit de glorie dintre Rusia și Ucraina. Da, între timp putea să bage niște sancțiuni, așa, ca să-i arate pisica neagră lui Putin, dar nu. Trump spune că noile sancțiuni împotriva Rusiei nu sunt la momentul potrivit. Președintele american a declarat că acum nu mai este cel mai bun moment pentru a impune noi sancțiuni împotriva Rusiei, deoarece acest lucru ar putea complica sau perturba o întâlnire planificată cu liderul rus Vladimir Putin. În timp ce Senatul SUA așteaptă aprobarea unui proiect de lege care prevede impunerea unor tarife mari țărilor care achiziționează energie și alte bunuri din Rusia, Trump și-a exprimat îndoielile cu privire la oportunitatea unor astfel de măsuri pe termen scurt. Nu am nimic împotriva lor, spun doar că acum s-ar putea să nu fie cel mai bun moment, a spus el. În timpul conferinței de presă, Trump a menționat că încearcă acum să creeze condiții favorabile pentru o întâlnire personală cu Putin în Ungaria, probabil în următoarele 2 săptămâni. Da, după ce l-a legitimat pe criminalul de război în Alaska, acum îl va legitima din nou unde? Nu-i așa? Fieful Rusiei din Europa de Est în Ungaria, la Budapesta. Venim și cu niște vești bune. Dronele ucrainene au atacat Lukoil, Nizhny Novgorod, nafte Sintezgas. Instalația a fost închisă și a luat foc. Da, hai să vedem despre ce a fost vorba. Dronele ucrainene au atacat o rafinărie din Tsovo. Instalația L24x300 a fost probabil avariată. Pe 16 octombrie, presa rusă și ucraineană, inclusiv comunitatea Cyber Boroșno, a relatat explozii și fum deasupra rafinăriei de petrol din Tsovo, regiunea Nizhny Novgorod. Fotografiile de la fața locului
Și imaginile din satelit indică faptul că rafineria de petrol Lukoil Nizhny Novgorod, Norsi, una dintre cele mai mari rafinării din Rusia, a fost lovită. Conform datelor preliminare, unitatea de hidrotratare L24300 a fost probabil avariată. Aceasta este responsabilă de îndepărtarea sulfului și a impurităților din fracțiunile de benzină și motorină înainte de procesarea ulterioară. Un site, VZNN.ru, cu sediu în Nizhny Novgorod, a relatat că în cursul dimineții dronele au fost observate zburând deasupra zonei industriale Tsovo. După aceea, un incendiu a izbucnit la una dintre unitățile de procesare de pe teritoriul fabricii. Vedem și imagini foarte sugestive. Lukoil a confirmat pentru RIA Novosti că operațiunile uneia dintre unitățile de procesare au fost suspendate temporar din cauza incidentului. Deteriorarea unității de hidrotratare poate complica semnificativ producția de benzină și motorină de înaltă calitate. Aceste unități sunt esențiale pentru funcționarea stabilă a rafinăriei. Rapoartele despre un fum negru gros deasupra rafinăriei, precum și sintagmele incendiu la instalație și oprire temporară, coincid cu semnalele tipice ale unui incendiu la o anumită unitate de procesare, mai degrabă decât un incendiu accidental. Și vedem aici, locația aici este Moscova, iar aici este rafinăria Lukoil. Acesta nu este primul atac asupra acestei instalații. În noaptea de 5 octombrie au fost raportate și aici explozii și un incendiu de amploare. La acea vreme se pare că unele echipamente au fost avariate, ceea ce confirmă natura sistemică a atacurilor. Pe fondul atacurilor regulate asupra rafinăriilor de petrol din toamna anului 2025, exporturile rusești de produse petroliere au scăzut cu 17% în septembrie, iar fluxurile de țiței sunt redirecționate către porturi, în principal către Novorossiysk, un port care ar fi putut fi vizat cu rachete Tomahawk sau Tomahawk. Până în prezent, Lukoil nu a publicat detalii tehnice despre avariile aduse rachetei L-24P300. Identificarea acestei unități se bazează pe analiza OSINT a fotografiilor și videoclipurilor, precum și pe schema producției Norsi. Datele colectate indică faptul că atacul a fost țintit și a lovit aripa curată a rafinăriei, hidrotratarea, ceea ce afectează direct calitatea și volumul producției de combustibil din Rusia. Hai să mai și râdem un picuț. Ăsta este Dorela Rusiei. Se filmează în timp ce, așa cum veți vedea, Dorela Rusiei un fel de Alioșa. Alioșa răsuflă greu, va lupta, spune că va lupta în continuare, încet, va lupta încet. Drăguț, da? Tehnologie rusească de ultimă generație. Tehnologia. La ce să ne așteptăm de la întâlnirea Zelensky-Trump în timp ce Ucraina speră la rachete Tomahawk? Președintele Zelensky urmează să se întâlnească cu omologul său american, Donald Trump, la Washington pe 17 octombrie, în contextul în care Kiev încearcă să obțină un sprijin mai solid pentru războiul cu Rusia. Având în vedere că Trump se apropie de Ucraina, există speranțe ca întâlnirea a 6-a cu Zelensky de la preluarea mandatului ar putea aduce la livrările mult râvnitelor rachete Tomahawk. Nu o să se întâmple. L-am văzut ieri pe Trump cum a dat înapoi. Deși Casa Albă a lansat public ideea înarmării Ucrainei cu rachete puternice cu rază lungă de acțiune, observatorii rămân prudenți invocând natura mercurială a lui Trump. Natura imbecilă, natura duplicitară, natura lașă a lui Donald Trump, aș spune mai degrabă, și aș spune că Trump și administrația de la Washington mănâncă rahat. Fac gargară multă și produc foarte mult zgomot, dar fac foarte puține pentru Ucraina. Mai mult, Trump a avut o convorbire telefonică cu Putin înainte de întâlnirea sa cu Zelensky, anunțând
un nou summit cu liderul rus la Budapesta, legitimând criminalul de război din nou. Anterior, Trump a declarat că va discuta cu Putin trimiterea de rachete Tomahawk în Ucraina înainte de a lua o decizie finală. Totuși, există speranță că întâlnirea Trump-Zelensky va consolida relația pozitivă pe care cei doi lideri au construit-o în ultimele săptămâni, un contrast puternic cu primele luni tensionate ale președinției lui Trump. Eu nu prea mai cred așa ceva și este un articol mai amplu despre ceea ce speră Ucraina să obțină de la această întâlnire cu Donald Trump. O să vă las și link în comentarii, da? În primul rând, voia să obțină și vrea să obțină rachetele Tomahawk, dar eu nu mai cred în aceste rachete Tomahawk că vor sosi în Ucraina, pentru că, așa cum ați văzut, Trump este duplicitar, la fel ca și Putin de altfel. Las link în comentarii pentru întreaga analiză. Acum trecem la ziua 1332 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 730 de militari, 5 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 35 de piese de artilerie. Rușii au lansat un atac masiv cu drone, aproape 700 de drone ieri, așa că ucrainenii au reușit să doboare aproape 600, mai precis 588 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State și vă voi prezenta pe ultimele 3 zile, în perioada în care n-am mai realizat material, niciun material, și anume din data de 13, 14, 15, prezentăm hărțile. Vedem că în partea de sud n-au existat modificări ale fronturilor în regiunea Herson. În sud-est, în schimb, în regiunea Zaporojie, așa cum veți vedea, există un avans rusesc destul de consistent și aici ne referim în principal în această zonă, în Mirnograd, da? Zona Mirnograd, aici, da? Mirnogradul, care, dacă ne uităm și analizăm pe hartă, sunt undeva între 10 până la 12 km pătrați avans rusesc. Aici este Mirnogradul și rușii au mai reușit un avans și la nord, așa cum se poate observa, în această zonă, în Zelenihai, unde n-au avansat chiar așa de mult ca și în Mirnograd, ci în jur de 2 km pătrați. Mai la nord, în zona Pokrovskului și în Dobropila, vedem că rușii au mai fost strâmtorați între timp, așa cum se poate observa. Opa, așa. Să vedem cât mai bine această zonă a nordului Pokrovskului, în data de 13, 12, 13 până în data de 15, vedeți că ucrainenii i-au mai strâmtorat în aceste două zone pe ruși, ceea ce înseamnă că ucrainenii au avansat undeva la 5 km pătrați în ambele zone, către Cuceriv Iar. Dacă a reușit să recucerească Cuceriv Iarul, eu zic că ar fi, da, și se pare că spre așa ceva ne îndreptăm, pentru că sunt încercuiți și iar liniile de comunicații sunt tăiate pentru ruși în această zonă. În zona Ceasov Iar, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor, nici în zona Lăman și nici în zona Kupiansk, ceea ce sunt niște lucruri foarte, foarte îmbucurătoare. La nord de Harkiv, în zona Vovchansk n-au existat modificări ale fronturilor și dăm un ochi și pe Sumă pentru a vedea dacă sunt modificări. Nu sunt modificări în ultimele 3 zile, în ultimele 72 de ore. Trecem pe repede înainte pe evaluarea campaniei ofensive rusești.
la data de 16 octombrie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații, președintele Trump și Putin au vorbit telefonic pe 16 octombrie, știm foarte bine deja ce au discutat. Consilierul prezidențial Yuri Ushakov a încercat să mascheze atacurile deliberate ale Rusiei asupra civililor și infrastructurii civile în declarația sa privind apelul Trump-Putin din 16 octombrie. Rusia întunecă în mod intenționat spațiul informațional cu afirmații sub steag fals și operațiuni informaționale în încercarea de a genera acoperire pentru atacurile evidente și secrete împotriva Europei în ultimii ani, inclusiv recentele incursiuni ale dronelor rusești în spațiul aerian al NATO. Se pare că forțele rusești folosesc forțe nord-coreene care operează în Rusia în moduri care le vor permite forțelor nord-coreene să transfere din Coreea de Nord lecțiile învățate de pe câmpul de luptă. Se pare că forțele ruse își adaptează tacticile de atac cu drone și rachete cu rază lungă de acțiune care vizează infrastructura energetică ucraineană în încercarea de a perturba sistemul energetic ucrainean la scară largă. Partenerii europeni ai Ucrainei au anunțat o nouă asistență militară pentru Ucraina la reuniunea grupului de contact pentru apărare din Ucraina, formatul Ramstein, din 15 octombrie. În concluzii cheie, forțele rusești au avansat lângă Veliko-Mikhailivka în estul regiunii Zaporojie în ultimele 24 de ore și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 16 octombrie cu regiunea Sumă, Harkiv, Lugansk, Borova-Liman, Donetsk, Kostiantinivka-Druzhivka, Kostiantinivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Dnepropetrovsk, Zaporojie, orașul Zaporojie, regiunea Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!